Acum ceva timp am construit această jucărie și neavând foarte multă experiență, codul de fapt l-am preluat, am înțeles foarte puțin de el, l-am modificat într-adevăr, dar nu l-am înțeles în totalitate. Și acum a venit vremea ca să fac în așa fel să înțeleg codul perfect de funcționare și a acestei mașinuțe care se deplasează într-un spațiu și cu ajutorul senzorului ultrasonic detectează spațiile foarte apropiate față de care se apropie, se va întoarce la un anumit număr de grade, să zic așa, și își va relua direcția de mers înainte. Acum să desfacem în bucăți, să zic așa, fiecare parte din cod și să înțelegem exact felul de funcționare acestei mașinuțe, deci prin codul proiectat, să zic așa. Acum, în prima fază, trecem la înțelegerea funcționării senzorului ultrasonic și după care vom trece la servomotor și așa mai departe. Acum am zis că începem cu senzorul ultrasonic și partea de detectare a unui obstacol care apare în fața lui și în cazul de față indicarea anumitor distanțe, deci a obstacolului față de senzor, prin aprinderea a 3 LED-uri, iar un buzzer pasiv va genera 3 sunete distincte la fiecare, să zic așa, distanță față de senzor. Deci aici am realizat circuitul. Deci avem Arduino, senzorul ultrasonic, cele 3 LED-uri, rezistențele de limitare, avem un difuzor miniatură, iar aici o rezistență de limitare a tensiunii care merge spre acel difuzor. Bun. Trecem la cod. Deci aici definim cei 2 pini a senzorului. Avem aici cel emițător și cel receptor, trigger respectiv echo. Unul îl definim de șir 1 de intrare, clar, pentru că unul va genera o frecvență înaltă pe care ea, ieșind din emițător respectiv, lovindu-se de un obstacol, se va întoarce, iar Arduino va prelua acel semnal și pe baza softului va executa, să zic așa, prin aprinderea a 3 LED-uri și, cum am zis, a difuzorului respectiv. Deci definim pinii, deci și cele 3 LED-uri și buzzerul pasiv, așa l-am denumit. Iar aici avem pin de ieșire, respectiv pin de intrare. Iar aici codul respectiv. Aici am stabilit un prag, să zic așa, sub 120 de centimetri, așa, sub 90 să zic, deci 89 mă rog, și ultimul este sub o jumătate de metru, deci mai mic sau egal cu 49. Aici avem iarăși o posibilitate în partea asta ca să vedem pe ecranul monitorului în serial monitor
să vedem exact distanța în centimetri. Deci codul e destul de simplu, nici nu are cum să fie complex. Ok? Aici am realizat schema. Avem cele 3 LED-uri, buzzerul și aici avem senzorul ultrasonic. Alimentăm cu energie. Ok. Aici avem distanța 1,20 m. Dacă ne apropiem ușor, deja primul LED. Mai apropiem puțin, din nou. Ne apropiem de pragul al doilea și de pragul al treilea. Da. Deci avem 3 sunete distincte pentru fiecare, zic așa, interval de distanță între senzor și obstacolul apărut în fața lui. Deci chestie foarte simplă, în sensul că codul respectiv ce face? El trimite o anumită frecvență, frecvență ultrasonică, și în momentul în care el este setat, deci în cod, să depășească, adică să fie o distanță mai mică decât distanța maximă aleasă, automat ce face? Trimite un semnal spre ieșire în cazul celor 3 LED-uri și a difuzorului, și difuzorul el are aici în cod, așa, deci declarat sunet 1000, deci frecvența respectivă care va fi generată în momentul în care ne apropiem de senzor. Stabilim 3 sunete distincte și el asta face. 120. Am ce se întâmplă? Am în față, deci telefonul, dar dacă există o anumită înclinare, unda respectivă, deci frecvența respectivă, deci unda sonică, nu se mai întoarce spre senzor și de asta apar fenomenul ăsta de dispariție a sunetului sau o indicare greșită a apropierii. Deci ca să funcționeze corect, trebuie să fie în fața senzorului. De asta de multe ori am observat și mașinuța dădea erori de se lovea de obstacol, tocmai pentru că fiind direct în față știa să ia decizia corectă. Dacă cumva avea un obstacol înclinat, emitea, deci senzorul de emisie, deci emitea frecvența respectivă, sunetul ultrasonic, și era reflectat într-o direcție în care nu mai era recepționată de senzorul de recepție, deci a frecvenței înalte, și decizia era eronată. Clar, am descoperit clar aici cum vine situația, de ce apar fenomenele respective. Dacă mă duc clar și drept, automat sunetul înalt, adică ceea ce primește de la emițător prin lovirea obstacolului, este corect interpretat și ca atare executat. Deci aici, dacă e înclinare, ea e eronat. Da, deci cam asta ar veni. Deci cele 3 LED-uri legate la pinii, în cazul de față sunt, să vedem, parcă, da, 8, 9 și 10, 8, 9 și 10 sunt pentru LED-uri, 6, 7 pentru senzorul ultrasonic
Și am declarat, deci pentru pinul 5 am aici pentru difuzor. Aici distanța trebuie împărțită la 2 pentru că ca să fie corect detectat, să zic așa, sunetul frecvenței înalte, există o distanță în care, să zicem, în cazul unui metru, sunetul se deplasează în față la 1 metru și va fi recepționat iarăși 1 metru înapoi și ca atare împărțit la 2 să dea exact distanța de reflexie și centimetri reali. Adică distanța față de obstacol. Deci în prima fază înțelegem cum lucrează senzorul. Acum partea următoare va fi cum se mișcă servomotorul. După care vom combina cele două și vedem mai departe ce vom căuta să realizăm prin îmbinarea celor două elemente, partea mecanică și partea fixă de senzorul ultrasonic. Da. Aici LED-ul roșu sub jumătate de metru. Aici avem undeva la 90. Aici 100 spre 120. Când ieșim din rază 120 se oprește. Deci chiar destul de precis. Chiar precis. E vorba de chiar 1 cm 2. Deci precizia e într-adevăr impresionantă.